am a god! E bine, Plutarh zicea că cum poate un om să devină zeu făcând ceva ce un om nu poate face, adică o reparație cerebrală rapidă. Prea înțelepții mei prieteni, uitarea sau lipsa memoriei la unii oameni în timpul din trecut, din străvechi, se trata pentru că era considerat o afecțiune fiziologică, dar și spirituală, la fel ca și lipsa de responsabilitate, de asumare sau de risc sau de curaj. Oamenii erau tratați ca să reușească să termine așa construcții cum este aici la Salisbury sau orice altă activitate profesională aveau ei. Toate acestea erau văzute ca niște afecțiuni ale creierului, pentru că omul nu le putea manifesta în acțiunile sale de zi cu zi. Astăzi nu mai sunt cercetate pentru că au devenit cumva o normalitate din nefericire și oamenii din ce în ce mai mult le perpetuează unii dintre ceilalți. Însă studiind și cercetând ceea ce mari doctori în trecut au făcut-o, cum a fost Asclepios, Celsus, Hipocrat, Galen, Nicander, Paracelsus, am dedus că cele mai înțelepte experiențe ale lor veneau din contact direct cu lumea, nu din cărți, nu din cursuri, nu din manuale de protocol, ci evidențiau și făceau statistica experiențelor pe care ei le aveau și din acestea învățau care sunt condițiile pe care omul se poate repara repede. Astăzi, problemele neurodegenerative, din păcate, sunt afecțiuni care nu îl lasă pe om să gândească critic, să aibă un sens coerent, logic, argumentativ. Sunt afecțiuni biologice, fizico-chimice din creier și nu îl lasă să mai rețină ceea ce spune celălalt din fața sa sau să judece critic o situație sau să gândească așa cum gândeau în trecut împărații, regi sau mari conducători ai lumii sau să aibă măcar o secvență sau un plan în acțiunile sale. Nici măcar asta nu mai face pentru că nu mai are aceste funcții ale creierului bune. Și pe de altă parte, dacă nu gândim într-un plan în viață, din păcate stăm în obișnuințele zilnice și rămânem în ele. Bine, aceste afecțiuni neurodegenerative apar în timp, se dezvoltă în timp și pot fi văzute din două perspective. Unu, partea biologică, pur biologică, unde creierul și funcțiile sale biologice nu mai merg bine, nu mai sunt legăturile corect făcute. Toate acestea nu mai funcționează în acord cu legile pentru care a fost construit acest minunat procesor intern care recepționează și transmite date cosmice din eter, care se numește creier uman. Ei bine, partea a doua perspectivă este pur spirituală, unde creierul nu mai este condus de legile divine, de legile sufletești, ci are doar automatisme și obișnuințe vicioase sau cumva așa mundane de funcționare. Normal day. În astfel de cazuri, cum la foarte mulți oameni există, omul nu-și găsește, nu poate deduce ce vrea sufletul, ci se întreabă care este menirea sau sensul său pe pământ, ce pot face într-un asemenea plan, să intru în acea relație, să mă duc în acel proiect, nu știe ce să aleagă. Ei bine, Plutarh zicea că cum poate un om să devină zeu făcând ceva ce un om nu poate face, adică o reparație cerebrală rapidă. Ei bine, în acest demers, recuperarea funcțiilor creierului începe cu nutriția, în acest caz, în acest masterclass, și se termină cu atitudinea față de mediul înconjurător. Cum ne raportăm la mediu și ce părere avem noi despre el. În acest masterclass tu vei găsi mai multe lucruri, vei găsi videouri științifice despre cum se poate repara creierul. De asemenea, vei găsi cum funcționează sinapsele, neuronii, dendritele și celelalte funcții biologice în creier. Vei vedea aceste lucruri pe ecran și vei vedea ce se întâmplă acolo din punct de vedere științific și în aceste videouri vei vedea toate aceste lucruri. Vei descoperi care sunt practicile și metodele pentru energizarea și oxigenarea glandei pineale și reparații neuronale. Vom face practici pentru acest lucru. Cu ce substanțe neurotransmițătoare putem lucra pentru a lipi legăturile între neuroni, cum de exemplu este nicotina sau cacao, și vei descoperi și multe altele. Care este atitudinea corectă care generează hormoni și ce hormoni sunt necesari și benefici pentru creier. Care sunt metodele de îmbunătățire a memoriei, a logicii, a creativității, a argumentării, cum putem să lucrăm cu acestea mai bine. De asemenea, vom face exerciții care se pot face de către oricine pentru echilibrarea emisferelor cerebrale, pentru a lua decizii înțelepte, cum de exemplu este emisfera dreaptă prin creativitate sau cea stângă prin argumentare și logică. Și unindu-le pe acestea două avem tot timpul decizii mai înțelepte în viață. Și mai ales cum să creăm sănătate fizică și sufletească în acest gen de terminații nervoase din creier care se ocupă cu lucrurile esențiale, adică recepționează
și transmite intuitiv și perceptiv date din și prin el în aceste legi ale bunului simț, adică cele universale și cele divine. Percepem și dăm mai departe. E bine, dacă vine acest masterclass, vei avea o experiență unică pentru a recupera aceste funcții sacre, cerebrale, umane și vei vedea cum putem preveni diferite funcții în viitor ca să nu ajungem să lăsăm alimentația, toxinele, poluarea sau atitudinea greșită față de viață să ne afecteze și să învățăm din timp să ne facem bine temele ca să ne descoperim cu adevărat sensul și menirea noastră în fiecare acțiune și să descifrăm realitatea într-un mod superior. Te aștept în masterclass în linkul de mai jos, să-ți fie de bine, că a început să plouă.